Cât ține bateria la trotineta aceasta? Este o întrebare pe care o aud tot mai des. Răspunsul este 30 de km conform producătorului. Dar hai să testăm cât de adevărată este această afirmație. Trebuie să menționez încă de la început că autonomia este afectată de foarte mulți factori, precum greutate, temperatură, viteză, tipul de traseu pe care mergi, diferențele de nivel, dacă ai mai mult de urcat sau mai mult de coborât și așa mai departe. Am testat autonomia în ambele moduri de mers ale trotinetei, în modul economic și în modul normal. Toate testele am încercat să le efectuez în aceleași condiții de temperatură, adică între 20 și 30 grade Celsius, aceeași greutate, în cazul meu aproximativ 70 kg, și am parcurs același traseu. Traseul are o lungime de aproximativ 1,5 km și o diferență de nivel de vreo 30-40 de metri. Pentru o acuratețe mai bună, am efectuat de 3 ori testul de autonomie în modul economic, descărcând bateria de la 100% până la 3%. Mai trebuie să vă spun că în modul economic, viteza trotinetei este limitată la 18 km/h și că am încercat și eu să merg mai ușor cu ea. Rezultatul este că în primul test am obținut o autonomie de 30 km și o viteză medie de 15 km/h, apoi 35,6 km cu o viteză medie de 11 km/h și la ultimul test 27,3 km și viteză medie de 16,4 km/h. Obținând o autonomie medie, după cele 3 teste, de aproximativ 31 de km și o viteză medie de aproximativ 14,1 km/h. În modul normal, la fel, am descărcat bateria de la 100% până la 3%, dar de data aceasta, viteza maximă a fost de 25 km/h. În modul normal, am încercat să merg cât mai mult la viteza maximă, să accelerez cât mai mult posibil, să trag cât de tare pot eu de trotinetă. Și cu toate acestea, la primul test am obținut 27,3 km și o medie de 16,4 km/h, apoi testul al doilea, 23,3 km cu o medie de 17,8 km/h și testul al treilea, 27,1 km și o viteză medie de 17,9 km/h. Per total, media obținută este de 25,9 km și o viteză medie de aproximativ 17,1 km/h. Ce alte lucruri am mai observat? Atât în modul economic, cât și în cel normal, după ce procentul bateriei a scăzut sub 35%, am început să simt o scădere a puterii motorului. Scăderea asta este mai evidentă în modul economic. Cum adică scăderea a puterii? Adică atunci când avem de urcat o pantă, trebuia să ajute trotineta tot mai mult cu piciorul pentru că nu mai reușea să urce singur întreaga pantă. Deci, după cum am spus și mai devreme, autonomia este influențată de foarte mulți factori. Iar răspunsul la întrebarea cât mă ține bateria, pe mine, în viața reală, mă ține între 23 și 35 de km în funcție de cum merg cu ea. O autonomie care, după părerea mea, este foarte bună pentru o trotinetă electrică. Asta a fost tot pentru astăzi. Mulțumesc foarte mult de vizionare și nu uitați să te abonezi.